No. Eu voi răspunde la întrebarea asta că cine cred eu că ajunge la pătronul de sir. Eu cred că Daenerys nu poate, că nu-și poate aduce armata aceea care și-a făcut-o, zice că nu o poate hrăni, se teme că ori muri de foame. Eu eliberat, dar muri de foame. Și așa că eu cred că copilul cealalnicu de 8 ani n-ajunge, fetele nici decât fără Jon. Cred eu că mie îmi place personajul. Cred că Jon el a conduce acolo. Deși Cătălin i-a purtat-o pică. Nu a lăsat când a zis Robb că vrea să puie pe fratele lui dacă cumva îi se întâmplă ceva. Mama s-a supărat rău. Așa că să vă spun și un secret. În ultima filă a cărții apare Cătălin, nemurită. Numai nu poate să vorbească. Și așa că mergem cu ea mai departe în volumul 5, în volumul 4.